Mai cântă. Tot am de jureț, relnichitel și iubăreț. Da, mă, multe să spune de opinie. Ei, n-ai bani, nu știu. Și ești niște câtați. Mi-e acum așa de ăla. Cine cu mine vine, îl mai pe mine, cine cu e rău, îl mușc direct de picior. De curul gol, sub rima, mai bine. Fata, adică, Ia. mai vine, da, nu mai vine. Păi nu vine astă seara. Mâine seara vine, ca să fie lumea aici, au zis că nu cât de cât se poate duce. Care nu știu de pleacă. Au! Așa că tot ca tacticou, vorba o somnă. Bine, omul are drumuri, Păi da, ia-o, lăsa după tine. Mie merge nu ne mai poate să mai cheme pe asta. Eu nu mai duc. Ce mai zici? Păi domnule, scoate maica că mă scot eu. Cum? Îi scoate un somn dacă o scot eu, dacă nu. Da. O scot eu. Eu. Da, uite, repede să umplu. Zic-o să Lasă că se... Ia să văd Lasă, dacă... domnule. Lasă că... Da, nu, e plin. N-ai, da, mai și băut din ea. Hai că tu ai gustat prin. Păi da, dar tu ai gustat mai mult. Cine are de acolo? Așa, mă, și ai că... Da, Băi! speriați de mine. Ia stai așa, mă. Tu spui, dar nu spui. Ce? Așa? Spui, dar nu spui nimic. Ce? Spui, numai încep fraza și nu mai termin Da. conținutul. Da. Matematica. Acum și nu știu. Da, doamne, știu că m-a întrebat și mamaie. Așa. Astăzi, când merg la mamaie, merg la el să văd dacă a venit. Păi de aia, Dacă n-a venit, îl sun. sunt care încă când le zicem până azi. Acelea, domnule, toți promite să nu-i Păi n-a promis, domne, nimeni nimic. Că mi-a zis că vine, nu uite. Ce spui? Ăla că poate, ăla că poate, ăla că poate, ăla că poate și poate niciunul nu poate. De ce timp vreau să reduc locuințele? Nu sunt foarte de mult. Aia au scăzut mult. Până la 40%, așa? Hai că au rămas pe loc sau eventual că n-au scăzut un pic. Da? Acolo unde se construiește mai mult, aici nu se construiește atâta încât să nu se mai vândă celelalte. Da? Avem noroc. Bă, în orice caz, nu e bine să nu râzi complet. Ia de să spui și despre ce era mai. I-ai dat picăturile alea? Care-i trage lui? Ele dau. Păi da, dar iară uiți. Că eu zic că alea cele mai importante. Aha, nu vezi, și tu. Ia. Păi, care e asta? Picăturile. Da. Da, alea bune, alea începute. Hai. Să nu le bei. Bă, ăștia sunt în noapte. Păi, de care? Da, alea bune. Și punem noi. Au. Da, de ce nu-mi zici să bă, da? Care